Indignat de definiția pe care ne-a adus Odexul, Mihai Ghimpu a organizat o conferință de presă în care și-a expus propria lui definiție a verbului a se primi. psihiatricescoi, nu știu ce aici. În acest context, am solicitat și părerea liderului PCRM. Domnule Voronin, dumneavoastră vi se primește sau vă reușește? Tu ești aproape de mine 1 la 1, știi? Și eu am să spun altceva. Ne aflăm într-o dilemă. Ghimpu spune una, Voronin niciuna. Dar Ghimpu are 4 operații, vedeți-le voi. Întrebat de ce politicienii mai întrebuințează în discursurile lor carențe în vorbire, domnul Godea a comentat: nu cerceta aceste legi, că ești nebun de neînțelegi. Și totuși, domnule Ghimpu, dumneavoastră conștientizați ce pericol poate parveni în cazul utilizării acestei calchieri? E o problemă foarte delicată. Și care ar fi soluția în opinia dumneavoastră? A mea poziție este adoptarea unei noi Constituții. Ce măsuri va întreprinde Partidul Liberal în acest context? Am să meditez. Până domnul Ghimpu meditează, noi am înțeles un lucru. Fie că se primește sau ne reușește, totul până la urmă se rezumă la o... Tufta nastoyașie. Блядь.